Scandal fără precedent la Inspectoratul Școlar Județean Mehedinți. Acuzații foarte grave aduse chiar de către directorul unei școli din Drobeta, Turnu Severin. Este vorba despre Alin Rapcea, directorul școlii Dimitrie Grecescu, care demonstrează faptul că mai mulți directori ai unor instituții de învățământ au primit puncte pentru obținerea gradației cu dedicație din partea doamnei Dana Trancotă, inspector general. Este rușinos cum tocmai persoana care ar trebui să acorde o atenție deosebită sistemului de învățământ din județ, în speță Dana Trancotă, face tocmai invers. În loc să ofere gradație persoanelor competente, aceasta oferă puncte peste limită directorilor care au în unitățile de învățământ doar 27 de elevi. Mai mult decât atât, peste 130 de puncte pentru gradație i-au fost acordate și propriului soț, profesor de fizică, dar și pensionar în ultimul an de prelungire. În timp ce unii directori ai unităților de învățământ din județul nostru obțin gradații peste noapte, alții mai au de așteptat. Alin Rapcea, directorul școlii Dimitrie Grecescu din Drobeta, Turnu Severin, a tras atenția opiniei publice cu privire la măsluirea punctelor pentru obținerea gradației de merit. Doamna inspector general confundă această instituție cu propria moșie. După cum știți, este perioada gradațiilor de merit. Au apărut rezultatele finale după contestații. Ce vreau să scot în evidență, la o primă aruncare a privirii pe listele respective, am sesizat câteva nume care au beneficiat de această gradație. Și o să vă dau citire de pe aceste liste. Un domn profesor de fizică, pensionar, în ultimul an de prelungire, au obținut această gradație de merit. Nimeni altul decât domnul Trancotă Ion, propriul soț al doamnei Dana Trancotă. Directorii școlilor din Mehedin sunt puși pe pile de către doamna Dana Trancotă, chiar inspectorul general de la ISJ Mehedinți. Nu-ți trebuie prea multă activitate de lucru ca doamna inspector general să-ți dea cu dedicație puncte pentru obținerea gradației, poate doar să faci parte din Partidul Național Liberal. Asta arată și rezultatele finale de după contestații, întrucât lista directorilor puși cu nerușinare în funcție continuă. Am văzut pe listele respective directori care în toată școala au 27 de elevi. I-am pus doamnei general câteva întrebări publice, până la ora asta nu mi-a răspuns. Doamna director de la Ebenthal, nu o să-i dau numele, este director pe 27 de elevi, ciclu preșcolar, primar și gimnazial. Acum eu mă întreb, cum putea doamna să strângă atâtea puncte, în număr de 130 și ceva de puncte, dacă doamna nu prea are activitate. Totodată, am sesizat pe listele respective un anume domn, domnul Roateș Alin, din câte văd aici, este domn director CCD, Casa Corpului Didactic, care este numit în această funcție de vreo 6 luni de zile. Acum, aceeași întrebare mi-o pun, cum un director în 6 luni de zile poate să strângă 131 de puncte și să obțină această gradație de merit? Toate acestea în timp ce alții directori obțin fonduri europene pentru reabilitarea instituțiilor de învățământ, dar și pentru care sistemul educațional este într-o continuă dezvoltare. Cum este și cazul lui Alin Rapcea, instituția de învățământ, al cărui director este de 9 ani, a cunoscut o dezvoltare temeinică. Sunt directorul acestei instituții de 9 ani de zile. Doar în ultimii 2 ani de zile, deci școala noastră deține 600 de elevi. Avem singurul after school gratuit din toată țara, unde eu împreună cu toți colegii mei facem voluntariat și stăm peste program până la orele 16:30. Ca și investiție, aș vrea să vă spun cam ce investiții am făcut doar în ultimii 2 ani de zile. Cabinet stomatologic. Școala care este în suburnea noastră de la Guravâi, reabilitat. Grădinița 29, tot pe fonduri europene, reabilitat. Iar eu n-am putut să iau această gradație de merit. Acum
Nu știu dacă sunt în măsură să trag eu la răspundere pe cineva, dar probabil organele abilitate în acest sens vor trage la răspundere după sesizările care o să le fac către parchet, DNA și procuratură. Iar acuzațiile grave la adresa inspectorului județean Dan Trancotă nu se opresc aici. Și public o întreb din nou pe doamna Dana Trancotă, doamna inspector general, cum din comisia de evaluare a dosarelor face parte un formator care are contract cu CCD-ul, unde domn director este director, iar formatorul respectiv este director la școala unde domnul este titularul școlii. Ba mai mult, la dosarul domnului, din câte am auzit și eu, deocamdată nu pot să probez, probabil după sesizări o să probez și aceste aspecte, doamna formator i-a semnat câteva adeverințe și câteva diplome. Oare nu fi conflict de interese? Deși activitatea sa este continuă, Alin Rapcea nu a obținut nici pe jumătate punctele pe care ceilalți directori le-au obținut pentru gradația de merit. Directorii care ori sunt rude cu Dana Trancotă, inspectorul general, ori pentru care ironia face să fie membri ai Partidului Național Liberal. Zicala după muncă și răsplată nu se potrivește și Danei Trancotă, implicit instituției județene pe care o și reprezintă cu atâta nerușinare și bătaie de joc.